să-mi rup lanțul și ce mă fac, că nu mai am bani ca să-l mai fac. De unde să mai iau za, că nu mai îmi vinde nimenea? Dragostea mea nu e un joc, este o scânteie pe foc și dacă vreodată iubirea pleacă, o să se întoarcă înapoi. Ea nu mă lasă niciodată, că stă bine doar la noi. Nu am să renunț la ea, câte zile voi avea. Unii vor doar bogății, eu vreau tată la copii. Eu într-o zi am visat că bijuterii o să fac și am adunat averi cât să am pentru putere. La mine nu m-am gândit că nu pot să am nimic.